Nu ne vede sub umbrelă când ne îmbrățișăm. Astăzi s-ar numi Ploirela, dar prima semnificație a umbrelei a fost feritul de soare, provenind de la umbră. Sunt 4.000 de ani de când aceste acoperișuri portabile sunt purtate atât pe ploaie cât și pe timp de caniculă. Ceea ce nu se știe exact e cine a fost primul căruia i-a venit ideea de a le crea. Se presupune că ar fi fost un chinez, deși există izvoare ce demonstrează întrebuințarea umbrelelor în aceeași perioadă în Egipt, India și Persia. În acea perioadă, să ai prilejul să stai sub o umbrelă însemna să fii cu un statut social înalt. Umbrela a ajuns în Europa abia în secolul al XVI-lea, din Portugalia în Franța și apoi în Anglia. Deși la început se considera un accesoriu feminin, Jonas Hanway a făcut din el un indispensabil obiect pentru gentlemanul englez. În secolul al XIX-lea, umbrelele au devenit foarte populare, iar inventatorii căutau să-i aducă îmbunătățiri care mai de care. Primul magazin de umbrele a fost inaugurat în 1830 în Londra. Se numește James Smith & Sons și există și astăzi la aceeași adresă. O inovație semnificativă îi aparține lui Samuel Fox, care în 1852 a inventat spițele metalice. Un secol mai târziu, umbrela a devenit telescopică și pliabilă, așa cum o știm și astăzi. În prezent, umbrelele nu sunt destinate doar aristocraților. Mai mult, este inadmisibil să nu ai în casă o umbrelă. Le poți găsi de toate formele și culorile, cu buline sau carouri, cu dantelă sau aplicații. Unica invenție în ale umbrelelor ce nu a fost pusă încă în aplicare ar fi ca pe timp de furtună să nu se întoarcă pe dos.